Seria Iubirea care te-a golit, când te-a iubit un narcisist. Episodul 9, când îți dai seama. Nu e un moment clar. E o sumă de tăceri care încep într-o zi să doară altfel. Nu te trezești într-o dimineață spunând gata, e abuz, nu e iubire, plec. Desprinderea nu vine brusc, vine ca o lacrimă care stă în colțul ochiului prea mult, ca o frază pe care ți-o repeți, dar nu o rostești, ca o teamă care devine încet adevăr. La început încă îl aperi, e ca o scuze, e stresat, are traume, a avut o copilărie grea, poate că dacă am fi mai conectați și tu te implici mai mult și razi mai mult și speri mai adânc, pentru că ai nevoie să crezi că n-ai greșit alegându-l. Apoi începe disonanța, te simți tot mai gol, dar nu știi de ce. Plângi, dar nu poți explica ce te doare. Simți că te pierzi, dar încă spui că e iubire. Ai insomnii, ai noduri în gât, ai o viață normală care nu mai e a ta. Și totul în tine începe să ceară altceva, liniște, spațiu, oglinzi curate. Primul moment de trezire. Poate o frază, nu sunt nebun, chiar am simțit asta, nu merit să fiu tratat așa. Poate o privire a cuiva care te vede cu adevărat, poate o tăcere care, în loc să te sperie, te eliberează. E ceva mic, dar real și nu mai poți să-l negi. Începi să citești despre gaslighting, despre traumă, despre narcisism și dintr-o dată fiecare paragraf pare scris despre tine și e șocat și furios și rușinat și eliberat în același timp, pentru că în sfârșit cineva pune în cuvinte ce n-ai putut numi. Îți dai seama că ai fost singur în doi, că iubirea ta nu a fost întâmpinată, că tot ce ai oferit a fost folosit, nu primit, că ai fost văzut doar când ai fost sutil, că ți s-a cerut tot, dar nu ți s-a oferit aproape nimic și că tu ai ținut relația în viață, doar tu. Simți vină, apoi furie, apoi claritate. Te simți vinovat că n-ai plecat mai devreme, că ai ignorat semnele, că ai tăcut, că ai iubit, apoi vine furia. Pentru cum ai fost tratat, pentru cum ai fost mințit, pentru cum ți s-a luat lumina din ochi. Și după toate astea vine claritatea. Începi să vezi, să numești, să spui nu, să nu mai justifici, să nu mai accepti jumătăți de adevăr. Dar desprinderea e un proces, nu înseamnă că pleci imediat. Poate că încă îl iubești, poate că încă speri, poate că încă te minți, poate încă nu simți că poți să te desprinzi. Dar o parte din tine s-a trezit și nu mai poate adormi la loc. Adevărul greu. Nu toți cei care trec prin asta ajung să se trezească, dar tu ai început să vezi, să simți, să numeri zilele, să-ți amintești cine erai înainte de el. Și chiar dacă doare, e începutul al tău, pentru că adevărata trezire nu e despre furie, e despre tăcerea în care nu te mai minți, e despre momentul în care nu-l mai aștepți, ci începi cu pași mici să te aștepți pe tine.